Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Pregătirea spirituală pentru sărbătoarea Paștelui începe din ultima săptămână a câșlegilor de iarnă, numită de popor și săptămâna albă. În acest interval de timp nu se mănâncă carne, dar este permis a se consuma ouă, lapte și produse obținute din lapte, dar nu se fac nunți sau alte petreceri cu muzică. Săptămâna albă se termina cu Duminica Lăsatului de Sec, care, cândva, era o adevărată sărbătoare familială și chiar comunitară. Încă din preziua acestei duminici, femeile pregăteau bucate pentru masa nocturnă la care participau toți membrii familiei și invitații acesteia, vecini, rude, prieteni, iar petrecerea nocturnă purta numele de Lăsatul Secului și continua până către miezul nopții, moment în care fiecare mesian mânca în mod ritualic câte un ou zicând: o ușor, să-mi fie postul mai ușor. În Duminica Lăsatului de Sec, fetele și flăcăii rămași necăsătoriți în câșlegele de iarnă erau luați în derâdere în cadrul unui obicei numit strigările de peste sat. Flăcăii se adunau în cete, se urcau pe înălțimile satului, de unde slobozeau roți mari din paie aprinse și îi satirizau, prin strigături sub formă de dialog, pe cei rămași necăsătoriți. Prima zi de după Lăsatul Secului se numea Lunea Curată, zi în care femeile nu lucrau nimic în afară de spălatul ritual al vaselor, pe care, mai apoi, le urcau în podul caselor. Tot în această zi, după petrecerea bahică nocturnă, unul dintre membrii familiei se scula mai de dimineață, lua fața de masă cu fermiturile rămase de la ospăți, ieșea cu ea afară și arunca resturile de mâncare păsărilor din curte, zicând: veniți, păsări, să vă dau și vouă din bucatele mele cu care prind postul, dar și voi să prindeți post de la bucatele de vară. Acest ritual avea o tentă profilactică și apotropaică de apărare a viitoarelor recolte de atacul păsărilor. Marțea, din prima săptămână a postului mare, era numită și Marțea Strâmbă sau Spolocania. În această zi, femeile luau furca de tors și mergeau la crâșma satului pentru a se clăti cu țuică de mâncarea de fruct. Aici ele beau rachiu fiert cu piper în credința că le va crește cânepa mare, iar pentru a fi sigure de această reușită, aruncau cu paharul de băutură în tavan zicând: atâta să crească cânepa în vară. În această zi se mânca doar pâine nedospită și se bea moare de varză acră. În prima sâmbătă din postul mare se sărbătorea ziua lui Sântoader, sfânt care a fost canonizat de către Biserica Ortodoxă datorită faptelor sale, dar pe care tradiția populară îl ține de teama pedepselor aplicate tuturor celor care nu îl respectau. Sântoader și caii ce îl însoțeau rupeau, conform tradiției, lanțul lui Sfânt Ion pentru a lăsa drum liber anotimpului călduros. Ei păzeau soarele pentru a evita fuga acestuia către miază noapte și pentru a salva astfel omenirea de la noaptea veșnică. Cailor lui Sântoader le erau consacrate de la 5 până la 12 zile, începând cu Lunea Curată, iar săptămâna albă era cunoscută și sub numele de Săptămâna Cailor lui Sântoader. Conform credinței populare, caii lui Sântoader sunt ființe mitice hipomorfe, cu aspect de flăcăi, dar care au coadă ascunsă în ițari și copite ascunse în opinci. Ei întronează ordinea la începutul postului mare, închizând șezătorile și petrecerile. În nopțile cailor lui Sântoader, fetele nu mergeau la șezători, se închideau în case și răsturnau cu gura în jos toate vasele, pentru a împiedica aceste spirite năprasnice să se ascundă în ele. Cel mai important, dar și cel mai temut dintre cai, este Sântoaderul cel șchiop, sau Sântoaderul cel mare, celebrat în sâmbăta săptămânii albe. În săptămâna numită a cailor lui Sântoader, femeile nu urzeau pentru a nu li se încurca firele și nu torceau ca să nu le calce caii. În sâmbăta lui Toader
Înainte de răsăritul soarelui, fetele se duceau în pădure, în locuri curate, unde nu ajung găinile și nu se aud câinii, și căutau rădăcini de iarbă mare sau popalnic. Când săpau aceste plante, în locul de unde luau rădăcinile, puneau sare, făină sau alte produse. Întoarse acasă, fetele fierbeau aceste rădăcini, iar cu leșia rezultată se spălau pe cap în credința că le va crește părul mare și frumos. După spălarea capului, în timp ce se pieptănau, fiecare zicea: "Toadere sunt toadere, dă cosița fetelor cât coada iepelor și chica pruncilor cât coama cailor." Tot în dimineața sâmbetelui Sfânt Toader se mai obișnuia ca fetele să adune din islea cailor strohul de fân, îl fierbeau în vase curate și se spălau cu fiertura astfel obținută pe cap, în credința că vor avea părul frumos și bogat și vor fi plăcute flăcăilor. Un alt obicei din această zi, păstrat până târziu în Bucovina, era acela al tunderii coamei la viței și mânji și al cozilor la iepe, acțiune cunoscută sub numele de costrujire, părul rezultat fiind pus în mușuroaiele de furnici pentru ca animalele din gospodărie să se înmulțească precum furnicile. În sâmbăta de Sfânt Toader se făcea coliva de grâu, care se ducea la biserică, unde se sfințea și se împărțea copiilor sau oamenilor săraci. Din această sâmbătă începeau slujbele speciale pentru morți, slujbe ce aveau loc în fiecare sâmbătă din postul mare și se terminau în Joia Mare. În sâmbăta lui Sfânt Toader se desfășura astfel un scenariu complex de înnoire simbolică a timpului calendaristic, celebrat altădată, mai ales în mediile pastorale, la început de primăvară. În perioada postului mare, în gospodăriile tradiționale, se desfășura o intensă activitate în domeniul industriei textile casnice. Se torcea de zor, se țesea, iar femeile tinere și fetele își coseau pe ascuns frumoasele cămăși cu care se îmbrăcau în ziua de Paște. Mijlocul postului mare este marcat prin ziua numită Miezul Părăsimilor sau Miezul Patruzecimilor. Local, în Bucovina, denumirea acestei sărbători a încetat să mai exprime împărțirea postului în părți egale, devenind Miezul Păreților, în sensul de pereți despărțitori. Această sărbătoare cade întotdeauna într-o zi de miercuri. Ziua oferea altădată gospodinelor prilejul de a număra ouăle strânse până atunci și de a evalua numărul de ouă de care aveau nevoie pentru buna pregătire a sărbătorii pascale. De asemenea, femeile socoteau acum cât s-a tors din cantitatea totală de cânepă, apreciind data aproximativă când urma să se termine activitatea, întrucât era obligatoriu ca această activitate să se încheie până la Joia Mare. Amen.